Salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou episod cu Five Nights at Freddy's Ultimate Custom Night. Știu care a fost problema la episodul anterior cu Minecraft. Îmi pare rău pentru gafa aia, dar pare nu mi-a registrat ca lumea OBS-ul. Aparent îmi dăduse crash. Jumpscare pentru a vă spune povestea și Golden Freddy și urme consecințe trebuie să fie pe activitatea 1 și să nu intervină Didi. În cazul în care interveni Didi, am zis că e bine, nu va funcționa, pentru că a mai apărut un animatronic în noapte și nu trebuie să mai apară. Și acum poate vă întrebați, bă, dar ce-i nevoie pentru deadcoin? Trebuie 10 fastcoin-uri pentru a lua deadcoin-ul. În caz să vă întrebați, am dat în OBS sunetul mai încet la ceea ce filmez ca să mă aud ca lumea pe fundal. Sau, mă rog, mai putea auzi. Dacă e, cred că o să fac și un episod cu top 10 și un top al celor mai retardate mecanici din Ultimate Custom Night. E foarte greu pe activitatea întâi, cel puțin așa e cu Golden Freddy și urme consecințe, apar extrem de greu. Mă lipsește doar cu te chinui să faci aceste reguli să mai apare din... Asta a fost regul cu Golden Freddy, un jumpscare. Asta e jumpscare-ul lui Fredbear, versiunea originală de Golden Freddy. Și acum ne-a dat din nou power up pentru Didi, pentru Didi. Acum ne vom juca împotriva lui Golden, nu împotriva lui Golden Freddy, acum vom prezenta niște reguli patrunului om consecință. Știți, Scott a prezentat pe pagina Ultimate Custom Night, pagina Five Nights at Freddy's Pizzeria Simulator, Freddy Fazbear Pizzeria Simulator, toate detaliile despre caracterele care vor fi adăugate în Ultimate Custom Night. Și ce fac? Știți ce a scris la Ultimate Consequences? Bătrânul om consecință mai bine ar prinde un pește? Ce dracu? Semnul ăsta se apare Rockstar Chica. Ea nu poate fi blocată în ea doar de acest semn. Efectiv e că te puteau auzi. Și semnul ăsta o sperie. Practic dacă e la ușă tu trebuie să-i pui semnul ca să poți să stingi camera în siguranță. Mie acum nu mai trebuie să fac rost. Eu nu mai trebuie să fac rost de dea până așa că nu trebuie să dea. Consideră să descrie că îl chemați pe Rockstar Foxy, chiar și pe activitatea 0 e un risc să-l chemați în dispoziție
proastă și să vă luați un jumpscare. Suggest să aveți grijă când faceți muzică, cu Without Music Box-ul să va funcționa și cu Global Music Box, dar se încarcă mai greu decât normal și îți consumă energie. Încă o chestie, dar Church Music e pentru chica de chique. Ei nu-i place să ascultă aceeași muzică mereu și mereu, așa că trebuie să dăm la Music că nu mai auzim oale și ligăi pe aici. Dar problema e că dacă facem greșeală să schimbăm muzica când ea e fericită, am belit-o de că ea vine, se supără și ne dă jumpscare, că a schimbat melodia când îi plăcea. Mapa e luată după Five Nights at Freddy's 1 și combinația tuturor locațiilor din joc. Efectiv, tot ce a existat și există în joc e trecut în ultimei custom night. Mapa aparține lui Five Nights at Freddy's 1, la fel și bucătăria, Music Box-ul la FNAF 2, podeaua de pe aici, boss la Five Nights at Freddy's Pizzeria Simulator, la fel și Mr. Hugs, posterele din Five Nights at Freddy's 1 și bannerele din Five Nights at Freddy's 2, posterele și capul de Foxy din Five Nights at Freddy's 3, cortinele din FNAF 1 și FNAF Sister Location, Custom Night, din FNAF 2 Price Corner, unde se afla Music Box-ul, Parts and Service Room-ul din FNAF 2 și 1, din FNAF 1, cu postere din FNAF Sister Location, FNAF 1 și FNAF 3, unde se află 2 Freddy. Asta, nu știu exact este din FNAF 1, locația asta. Holul ăsta este tot stilul e FNAF 6. Dar din câte vedeți n-a venit oameni consecvenți. El vine foarte, foarte rar dacă e să apară. Oricum vă las link în descriere către un videoclip cu easter egg-urile astea să vedeți easter egg-urile de consecvențe, dacă n-apare în ultimele clipe. Dar vă puteți și voi da seama câte ori apare ultimul consecință. Iar el nici nu se axează pe căldură, el apare random, complet random. Poate să aici n-apară întreagă noapte pe activitatea 20, mai e ceva ca William Afton. Dar vă dați voi seama cât de greu e să faci easter egg-ului Ormen Consequences. Dacă îl ridicați la 2, de fapt, acționa easter egg-ul. Dar vă dați voi seama cât de nasol poate să fie să încerci să faci un easter egg-ului bătrânul iau consecințe. E mai ușor la Golden Freddy, pentru că trebuie să faci tableta sus, jos, sus, jos, sus, jos. Acum vă aș o poveste de al lui Mr. Tipu. Sincer, tipul ăsta e cel mai săcăitor, din simplu fapt că odată ți-a dat jumpscare 3-4 minute, nu poți să faci nimic. Poți doar să stai și să-l asculti pe poponautul ăsta cum vorbește. Și despre povești, dă-mi candela măsii! Că turbesc la poveștile astea, că nici n-au logică. Well, it seems that your journey has ended. Very sorry about that. It was always going to end this way, of course. If it weren't by me, it would have just been by some other,
terrible thing. Just, you could not imagine how terrible it would be. Just, I get scared thinking about it. I'm glad it's not me. It reminds me of a time I was speaking to my good friend Orville. We were sitting on a park bench watching the pigeons. I was on the left, he was on the... Oh, wait, was I on the right or left? Anyways, it doesn't matter. We were sitting on there watching the pigeons. And I said to Orville, "Friend, those birds are frozen." And he kind of looked at me like I lost my mind. But I reminded him that it was winter, you know, and often birds will sit in a tree until they freeze. And then they sort of fall to the ground until the sun warms up and they can, move around again. So I said to Orville, "You might as well save those breadcrumbs until the birds thaw, because they can't very well enjoy them in the condition they're in." To which he asked what I meant, and asking what condition the crumbs should be in before he threw them to the birds, assuming that I meant the birds couldn't enjoy the breadcrumbs in the condition that the crumbs were in, when in fact I had meant the birds could not enjoy them in the condition that the birds were in, considering that the birds were frozen. So he took a moment and then threw his last handful onto the ground. I said to him, "Orville, why did you throw the breadcrumbs to the birds when I just told you they're frozen?" To which he responded, "The breadcrumbs are not frozen." Again, misunderstanding my words. I didn't mean to say that the breadcrumbs were frozen when I said I told you they're frozen. I'd been referring to the birds. In hindsight, what I should have said was, and this would make perfect sense, "Why did you throw the breadcrumbs to the birds when the birds are frozen?" He misunderstood upon my correction, stating that he didn't know what else to do with the breadcrumbs, and that perhaps, when the birds thawed, they'd still be able to eat the crumbs. So I said to Orville, and this is what I said to him, I said, "Orville, the birds may be dead." De lungă, e o poveste de la pârlitul ăsta de aici, care un hipopotam vorbesc care se sperie de un ventilator de-l dracu. În fine, cam asta a fost cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și dacă faceți eroare, OBS-ul înnebunesc.